arunci mingea. 2, 3 și... Bine! Una s-a dus, încă 2 de dat. Hai, marșarier frumos, așa. O să încerc și cu spatele, ar fi idee. Să facem treaba mai palpitantă, nu? Ea încearcă acum să accelerezi un pic mai mult. Să vedem dacă la o viteză ceva mai mare reușești. Ia! Dă-i! Asta a fost cu boala. Dar e de bine, să știi. Încă o încercare, da? Unde-i fixul să-l notăm pe om aici? Hai! Când ești gata, dă-i drumul! Și... Bravo! 2 din 3! Bogdan Cărbuneanu! Se notează la juriu acolo, da? Ok! Bun! Sorin Nicolae, următorul participant. Dar unde e copilotul? Că nu văd copilotul. Dacă vrei, te ajut eu.